Bună ziua, salutare tuturor! Am să vă prezint un aparat pe care l-am achiziționat. Este un navigator pentru motociclete cu două dashcam, da? Două camere pentru motociclete cu diferite conexiuni. Este CarPride 712D. De ce am făcut? Vreau să fac această prezentare, un fel de unboxing. Eu am desfăcut folia inițială pentru că încă nu eram decis, nu mă hotărâsem să fac această prezentare, dar din cauza faptului că online, pe internet, sunt foarte puține, sau cel puțin nu am găsit eu atât de multe, sau video sau alte prezentări ale acestui navigator, am zis, haide să fac eu o prezentare. Nu sunt profesionist, nu fac de obicei aceste prezentări, deci o să fac o grămadă de erori și nici videoul nu o să fie făcut în, să zicem așa, într-o manieră așa mai profesională. Deci acesta este aparatul, așa se prezintă, este foarte bine ambalat, da? Să începem să vedem ce are înăuntru, da? Deci așa vine, cum spuneam, foarte bine ambalat, acoperit, protejat, da? Haideți să scoatem, să vedem mai bine. Să dăm asta un pic la o parte, da? Deci acesta este, vă spun imediat că senzația este de un aparat bine făcut, da, de o calitate, fără plasticuri din acelea ieftine și vă dați, știți cum este, care este senzația, deci fără prea multe comentarii. Ăsta este aparatul, vine cu 4 cabluri deja conectate. Eu aș fi vrut să fie într-un fel detașabile aceste cabluri, pentru că ar fi fost ușor să-l scoți, să-l detașezi de ghidonul motociclete și să zicem, dacă vrei să-l iei cu tine, da? Din partea aceasta are locul, slotul pentru cardul de memorie și probabil aici pentru conexiune la computer. Probabil o să fac și un video cu montarea lui pe motocicletă, pentru că, cum spuneam, sunt pentru alte tipuri de navigatoare, dar nu pentru acesta care are două camere, două dashcam-uri. Și o să vedem după aceea, da? Deci și acesta este, să prezentăm cablurile astea care sunt, două cabluri, da? Asta este pentru camera anterioară, asta este pentru camera posterioară. Uitați-vă la cablurile acestea cum sunt, prezintă o garnitură, da? Waterproof, cu o filetatură, da? Care să face o conexiune sigură împotriva apei, da? După aceea, acest cablu care vine cu acest controller, da? Vine fixat tot așa de ghidon, probabil eu o să-l montez în partea stângă ca să-l controlez cu partea stângă, da? Dar sigur poate să fie conectat, poate să fie instalat și pe partea dreaptă, absolut nu este nicio problemă. Este destul de lung, deci se poate, da? Această conexiune bine făcută, în cazul în care îl scoți, are acest scăpăcel pentru protecția împotriva prafului. Și al patrulea cablu este cablu de alimentare, care vine cu aceste două, cu negativul, se instalează la baterie, acesta se instalează la baterie, negativul, pozitivul, apel pozitiv. Deci vine prevăzut cu absolut tot ce este necesar, cu această siguranță fuzibilă, nu știu de care este, nu o să o scot acum, chiar dacă mi se pare un pic, mă rog, nu o să o scot acum, o să văd la instalare. Deci acesta este aparatul principal. După aceea aici avem una dintre dashcam, da?
cum vă spuneam, senzația este bine făcută, senzația este plăcută, materialul în care e făcut este flexibil și camera în sine este dă senzația de rear cam, deci asta este camera posterioară. Asta este camera front cam anterioară, da? Cu acest suport care vine prins în două șuruburi, acum în funcție șuruburi sau este această bandă adezivă, da? Dar eu după mine cred că ar trebui fixat în șuruburi, acum de suporturi, fiecare cum e predispus. De exemplu, motocicleta mea care este o Benelli TRK 700 X are deja prevăzute, cel puțin în partea anterioară este prevăzută pentru a putea instala o cameră, o dashcam pe motocicletă. Pe partea exterioară nu, însă sigur se va găsi locul unde va putea fi instalată. Ce mai avem aici? Avem suportul de fixare pe ghidon, da? Este făcut acesta, vine cu, văd aici, aceste două piese care vin asamblate împreună, da? Și una vine la navigator, una vine la acest suport care e foarte ușor de instalat și de utilizat. Vreau să vă spun că sunt din un material metalic, probabil aluminiu, nu știu, dar oricum dă senzația de siguranță și de de lucru bine făcut. Da. Foarte mișto. Hai să vedem ce mai avem aici. Mai avem aici un alt cablu suplimentar. Acesta este cablul pentru alimentare, da? Cu o priză USB-A. După cum vedeți, filetatura vine înlocuit acesta în cazul în care tu nu vrei să conectezi aparatul la baterie, dar vrei să-l conectezi la priza USB, atunci tu poți simplu să înlocuiești cu acest cablu. Eu nu o să fac chestia asta pentru că chiar dacă am motocicleta este prevăzută cu alimentare USB a USB-C, eu nu o să fac pentru că o să-mi trebuiască priza USB ca să conectez altceva la ea. Deci o să conectez direct la baterie. Deci vine și cu acest cablu. Ai tot ce ai nevoie, nu trebuie să mai iei niciun accesoriu suplimentar. Astea sunt suporturile, da? Asta este o cheie hexagonală, o altă cheie hexagonală imbus, da? Cu toate distanțierele, da? Care pot să fie folosite pentru fixarea suportului navigatorului pe ghidonul motocicletei, da? Sunt de diferite măsuri, șuruburile, să le folosești, să le adaptezi în funcție de cum ai tu nevoie, da? Astea sunt distanțiere, uitați-vă, bine făcut, cu niște canale și cu niște repere, să zic așa, în care tu îl fixezi și nu-ți cade, da, în cazul în care vrei să-l montezi, deci rămân și la locul lor aici. Foarte, cum v-am spus, este bine făcut. Să sperăm că și funcționarea lui va fi pe măsura așteptărilor mele. Aici avem o altă siguranță fuzibilă, suplimentară, de rezervă, care e o chestie bună, absolut, pentru că tu, dacă ești la o plimbare cu motocicletă, ai vreo problemă, nu stai să mai cauți, să vezi care este, să demontezi totul, să vezi ce
de ce mărime are și, mă rog, ați înțeles, deci o rezervă. Și ce mai avem aici? Și mai avem manualul de instrucțiuni, da, cu toate, deci ăsta, nu știu dacă pentru cine nu știe, poate să fie conectat și la iPhone și la smartphone-urile Android. Deci CarPlay și Android Auto, absolut fantastic. Instrucțiuni de montare, de conectare la baterie, la USB, tot ce ai nevoie. Este în limba engleză, deci, dar este intuitiv, adică nu trebuie să știi neapărat engleză. Cine are un minim de cunoștințe sau cine a mai făcut, absolut se va descurca, nu este nimic. Bineînțeles, montarea cablurilor diferă un pic de la motocicletă, dar doar montarea lor pe motocicletă. În schimb, conexiunile la baterie sunt la fel pentru toate motocicletele, nu e că este nevoie de conectarea cu USB, e clar, da? Deci tu doar trebuie să-l conectezi acolo și să fixezi aparatul, nu este că e nevoie de altceva. Da, toate instrucțiunile bine făcute, setările, da, ajustările diferitelor. Da, deci asta este CarPlay 712 ca prezentare. Ce să vă spun, abia aștept să-l instalez și probabil o să fac un video și cu instalarea lui pe motocicletă, pe tipul meu de motocicletă, una dintre motocicletele cele mai vândute, cel puțin în 2024, și o să vedem cum o să iasă și cum o să funcționeze. Aș fi vrut să-l probez, dar vreau mai întâi să citesc instrucțiunile, să fiu sigur că această conexiune, de exemplu prin USB, este cea corectă pentru, de exemplu, conexiunea la PC-ul meu, la calculator. Deci n-aș vrea ca să fac vreo chestie, da, o chestie greșită. Da, asta a fost. Vă mulțumesc că v-ați uitat această prezentare neprofesională și să ne revedem cu bine și asfalt uscat, cum se zice pe la noi, cu motocicleta. La revedere!